Plăcintele maramureșene se fac din foi de aluat foarte subțiri, care se încărețesc deasupra umpluturii, apoi se coc în tigaie. Aluatul se poate face cu drojdie sau fără. Astăzi atacăm rețeta cu drojdie. Ingrediente: 700 de grame de făină, 25 de grame de drojdie proaspătă sau 7 grame de drojdie uscată, 10 grame de sare, 40 de grame de unt gras topit, 450 de grame de apă călduță, brânză uscată de oaie și cașcaval, în total cam 800 de grame, opțional o legătură de mărar tocat, extra făină pentru întins aluatul și puțin ulei pentru tigaie. Cel mai mare secret al acestui aluat este că trebuie să fie moale, așa că folosesc 450 de grame de apă la 700 de grame de făină. Când e vorba de apă, gramele sunt egale cu mililitri, însă uitați-vă la nivelul apei în cana măsurătoare. Duce mai mult spre 500, cănile măsurătoare fiind foarte imprecise. Nu ne putem baza pe ele, cel mai bine e întotdeauna să cântărim. În această apă călduță dizolvăm 25 de grame de drojdie proaspătă. Dacă nu aveți drojdie proaspătă, folosiți 7 grame de drojdie uscată. În făină amestec sarea. Eu folosesc făină tip 650, dar se poate folosi și făină 3-0-uri. Acum adaug untul topit, care nu este obligatoriu, să știți că dacă nu aveți puteți să-l omiteți sau să puneți puțin ulei, și apa cu drojdia dizolvată. Amestecăm cu un linguroi de lemn până se adună coca, apoi o scoatem pe blatul de lucru. Începem să frământăm. Trebuie să obținem un aluat foarte moale. Dacă nu este moale, atunci mai puneți apă. Dacă coca se lipește prea tare de mâini, mai punem făină, dar numai atât cât să putem frământa. Aluatul trebuie să fie lucrabil, dar întotdeauna la limită de lipicios, așa cum vedeți aici la mine. Vedeți, se lipește de mâini, dar pot să-l frământ. Dacă îl faceți prea tare, nu o să puteți întinde foi subțiri. Frământăm cam 10 minute. Și ia că poznă că am pierdut filmarea în care am pus aluatul în castron, așa că o să vă zic doar prin viu grai: puneți aluatul în castronul uns cu ulei, îl acoperiți cu folie și îl dați la dospit până se umflă mult în pene, adică când arată cam așa. Desumflăm aluatul. Apoi îl scoatem pe masa înfăinată. Îl împărțim în aproximativ 10 bucăți. Eu le-am cântărit ca să fie toate la fel, de 125 de grame, iar acum fac mingiuțe pe care o să le dau deoparte și o să le țin acoperite cu folie de plastic cât lucrez. Tradițional, plăcintele astea se modelează pe un capac de lemn rotund, care trebuie să aibă același diametru cu tigaia în care coacem. Cum capacul meu este mult mai mare decât tigaia, voi folosi în schimb baza de la o formă de tort de 22 de centimetri. Acum pun făină pe masă, multă făină, îmi pregătesc făcălețul, iau un guguloi de cocă și încep să îl întind. În timp ce întindem coca, trebuie să pudrăm frecvent cu făină, pentru că unde se lipește aluatul de masă, se rupe. Dacă se ivesc totuși rupturi, le peticiți. Luați puțină cocă dintr-o margine și astupați gaura. Am întins o foaie cu diametru cam de 40 de centimetri. Dacă aluatul ar fi fost prea tare, n-aș fi putut să întind foaia așa subțire. Acum o ridic. Bag sub ea tăvița de la forma de tort, o înfăinez și las aluatul deasupra ei. Pe conturul acestei tăvițe vom lucra de acum. Punem brânză de oaie, care e bine să fie uscată,
cam 80 de grame. Opțional, putem presăra și mărar tocat. Acum luăm marginile foii și începem să le aducem către mijlocul plăcintei. Cu o mână prindem aluatul pe marginea tăviței și cu cealaltă formăm pliul, așa cum vă arăt eu aici. Deci cu o mână îmi ținem și cu cealaltă pliem aluatul. Observați că nu adun faldurile în același punct, ci mai degrabă încerc. Altfel mijlocul ar rămâne necopt pentru că ar fi foarte gros. Și gata! Cam așa arată. Să facem una și cu cașcaval. Pliem în același mod. Ca să coacem plăcintele, încingem o tigaie cu focul mediu. O ungem cu puțin ulei și punem plăcinta în ea cu pliurile în jos. Lăsăm 2-3 minute să se coacă, apoi întoarcem. Când coacem a doua față, plăcinta se umflă ca un balon. Puteți însă să-i faceți o găurică la mijloc ca să lăsați aburul să evadeze. Plăcintele mele sunt gata. Haideți să rupem una. Asta mai galbenă e cea cu cașcaval. Asta e preferata mea pentru că cașcavalul s-a topit înăuntru și e delicios. Yummy! Asta e cea cu brânză și mărar. Nu mai rămâne de zis decât la plăcinte înainte. Pupici, dragii mei! Numai bine!